Dar când e vorba să fii la nebuni, toți sunt nebuni acolo aproape. Unii sunt mai liniștiți, alții sunt mai violenți. Mi-am luat și bătaie multă în spital. M-au ars și cu țigara pe aici, nu știu dacă se vede. Astăzi o să-ți povestesc cum este viața într-un spital de boli psihice. Salut și bine te-am regăsit, eu sunt Alin și am avut două interne la Spitalul de Psihiatrie, una în 2009, una în 2012. Astăzi vreau să-ți povestesc în mare cam cum se trăiește într-un astfel de spital, care e atmosfera, cum sunt asistenții, cum sunt colegii de suferință și așa mai departe. În primul rând vreau să-ți spun că la început, înainte să ajungi în spital, se face un triaj și la acel triaj, practic, ei te evaluează să vadă ăsta într-adevăr trebuie să-l internăm sau, nu știu, doar se face, se preface sau așa mai departe. După ce se face acest triaj și, într-adevăr, ei constată că tu ai nevoie de o internare în spital de psihiatrie, se rețin apoi obiectele personale, haine, telefon, nu știu, tot ce ai tu, bani, portofel. Ar fi bine ca banii și obiectele de valoare să le lași la o rudă, dar hainele pot să rămână acolo într-un depozit al lor. Apoi se iau, bineînțeles, și obiectele ascuțite, nu ai voie cu astfel de obiecte pentru că sunt interzise în spital. Poți să-ți faci rău singur și atunci de asta se opresc, cum ar fi lamele de rast, foarfecă dacă ai cuțit și așa mai departe. După acest lucru, ei hotărăsc dacă au paturi acolo la parter unde sunt, eu vorbesc de Socola din Iași, hotărăsc dacă au paturi la parter unde ești mai liber, poți să ieși pe afară, poți să iei o cafea, poți să mergi la magazin, sau dacă te internează sus la periculoși, la închiși, la izolați, în funcție de cum au paturi și de cât de gravă este afecțiunea ta. Eu la prima internare am fost internat la izolați, la închiși și acolo este o ușă cu card de acces, deci nu poți să pleci de acolo, doar asistenții care au card pot să intre sau cineva din afară dacă sună la ușă și dă cineva drumul din interior, doar așa poți să intre acolo. Bun, și spuneam treaba asta că prima mea internare, practic prima noapte în spitalul de psihiatrie a fost la închiși, sus și, mă rog, m-am dus într-un salon cu vreo 20 de persoane, nu știu, erau foarte multe, poate chiar și mai multe de atât. Era un salon comun, era noapte, oamenii urlau pe acolo, era un miros de urină îngrozitor, condiții nu dintre cele mai bune. Eu făceam la un moment dat și o scandal, nu știu ce fel de scandal făceam, țipam sau nu știu ce făceam. Ceream să vorbesc cu o asistentă sau ceva genul ăsta și am enervat-o pe o asistentă și a vrut să vină la mine, de fapt a venit la mine și a vrut să mă pălmuiască. Eu când am văzut că vrea să mă pălmuiască, m-am luat la palme singur, că am zis că nu vreau să mă bată cineva, mă bat singur. Și nu mă mai a zis, băi, ăsta nebun, lăs în pace, nu mi-a mai făcut nimic, nu m-a mai bătut, dar în rest, am fost legat de pat, deci se practică foarte frecvent tehnica asta ca să nu-ți faci rău și ca să nu enervezi pe ei. Practic, dacă te-a legat de pat și ți-a făcut și o injecție, știe că ești liniștit și dormi și nu mai treabă cu ei și nu-i enervezi. Nu neapărat pentru protecția ta, cât și pentru protecția lor, ca să zic așa. Citesc o carte recent în care spune că în alte spitale se folosește și plastic, tocmai pentru ca pacienții să nu-și facă rău, să nu se sinucidă și așa mai departe. Nu a fost cazul de plase aici în spital la Socola, dar cu legat de pat a fost cazul. Bun, apoi trebuie să mai știi că sunt niște camere video. Nu mai știu dacă sunt și la parter, dar sus, la închiși, la izolați, sunt astfel de camere de video. Practic, asistenții stau într-o cameră a lor și supraveghează pe toată lumea. Cumva este bine că se întâmplă asta pentru că pot să preîntâmpine o eventuală, nu știu, dacă cineva vrea să-și facă rău, asistenții văd și îl opresc. Apoi mâncarea și orele de masă se mănâncă parcă de 3 ori pe zi, dimineața, la prânz și seara. Mâncarea a fost bună, chiar foarte bună, gustoasă și suficientă. Eram sătul după fiecare masă, deci foarte bună și cu dulce și adică cu desert, chiar bună și, nu știu, era pireu, era ciorbă, era, chestii din astea, dar foarte bună mâncarea. Deci asta un punct pe plus, ca să zic așa. După ce mâncai, practic, mergeai la tratament, că nu stătea la fiecare în parte să-ți dea tratamentul, era la comun, haide, și te chema. Cu tare vină să iei tratamentul. Alin, vină să iei tratamentul. Și mă duceam cu cănița, cu tot ce trebuia și luam tratamentul respectiv. Bun, mai erau și televizoare la care puteai să te uiți, dar nu mai știu dacă erau la izolați. La izolați nu cred că erau televizoare, sau oricum nu erau accesibile pacienților, pentru că în cămăruța dedicată asistenților erau televizoare și te mai puteai uita acolo. Dar la parter unde
e regimul mai deschis, ai televizor și te poți uita în bucătărie la unde iei masa, practic ai și televizor și ai toate canalele românești, deci e ok din punctul ăsta de vedere. Tot la parter unde e mai deschis regimul, poți să-ți iei și o cafea, ai un automat de cafea, bineînțeles îți trebuie bani, că nu e gratis, și poți să mergi chiar și până în stradă la magazin să-ți cumperi diferite chestii dacă vrei, deci jos e chiar ok la parter. Bun, cu tunsul la închiși sus e foarte greu pentru că trebuie să aștepți să vină o frizeriță și când vine respectiva frizeriță ia pe toată lumea și tunde 0, 1, 2, cum vrei tu, dar nu ai prea multe modele din care să alegi, deci ca idee, te tunde la comun, ca să zic așa. Apoi, când vine vorba să te speli, e mai greu să te speli singur la izolați, te bagă la comun în baie și scot furtunul și spală pe toți cu furtunul, cu apă rece, cam asta e metoda prin care se asigură și ei că spală pe pacienți și nu stă după fiecare să facă duș fiecare cum vrea. E o metodă barbară, dacă mă întreb pe mine, dar cam așa decurgea. Știu că după ce m-am spălat odată, m-au spălat ei cu furtunul și rapid cu săpun și punea pe unul pe altul să se frece, sau ori te frecai tu cu săpun și cu apă și apoi știu că eram în pielea goală și eram în salon după ce am făcut un astfel de duș și mi-era rușine într-adevăr că era o lume pe acolo. Dar până la urmă mi-au dat ceva de îmbrăcat și m-am îmbrăcat pentru că hainele mele nu mai știu unde erau, mi s-au luat și nu mai aveam acces la ele. Apoi WC-urile sunt foarte mizerabile, murdare, unele WC-uri n-au nici uși, deci practic faci nevoile în fața altora care vin pe acolo și, apă pe jos, abia puteai să calci pe acolo fără să calci în urină sau fără să te murdărești de, nevoi. Cel puțin asta la izolați. La parter era mai ok cu WC-ul, erau mai civilizate. Colegii de sferință erau din toate categoriile sociale și din clasa săracă și din clasa de mijloc și mai înstăriți, dar când e vorba să fii la nebuni, toți sunt nebuni acolo aproape. Unii sunt mai liniștiți, alții sunt mai violenți, mi-am luat și bătaie mult în spital, parcă la a doua internare mi-am luat mai multă bătaie de la un tip foarte violent. M-au ars și cu țigara pe aici, nu știu dacă se vede. Oricum, mi-a mai trecut semnul, dar am fost ars și cu țigara. Și în plus de asta, toate treburile astea sunt agravate de unii asistenți care sunt, nu știu cum să le zic, ei practic n-au ce căuta în sistemul medical, n-au empatie, n-au profesionalism, cred că și niște persoane luate de pe stradă care sunt bune la suflet și puse acolo să aibă grijă de persoane ca mine, cred că s-ar descurca mai bine decât unii asistenți. Unii asistenți țipă la tine, se enervează foarte tare, poate chiar te și bat, te leagă de pat foarte strâns încât să nu mai poți să mai ieși, să ți se învenețească mâna. E greu cu unii asistenți, sunt inumani, dar sunt și asistenți care într-adevăr sunt cu suflet bun, au grijă de tine și dacă ești tu cu bun simț, chiar poți să te înțelegi ok cu aceștia din urmă. Cam asta este mare viața într-un spital de psihiatrie. Dacă mai ai întrebări, nu știu, poate vrei să mă întrebi ceva specific despre cum e să trăiești într-un astfel de spital, lasă-o la comentarii și îți răspund. Vreau să-ți mai spun că plecarea dintr-un astfel de spital nu este voluntară, adică dacă eu cred că m-am înstănătoșit, nu pot să plec pur și simplu. Trebuie să dea acceptul medicul meu psihiatru împreună cu familia, deci e mai complicat. Când te-ai vindecat poți să pleci, nu e ca și cum faci așa și ai plecat, zici, eu nu mai vreau să mai stau, gata, plec. Nu, odată ce ai fost internat, exact ca la pușcărie, stai acolo fără voința ta sau oricum cu voința ta, dar nu poți să pleci când vrei. Bun, like, share, subscribe și până data viitoare să ne auzim cu bine. Pa!